Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Valentin Sanfira și-a sărbătorit ziua de naștere, alături de soția sa, Codruța și câțiva prieteni. Artistul, împreună cu cei dragi, a marcat momentul așa cum se cuvine. La miezul nopții, Valentin Sanfira a împlinit 33 de ani. Partenera sa a fost prima care i-a urat, la mulți ani, la miezul nopții, printr-un mesaj postat pe rețelele de socializare, la mulți ani, jumătatea sufletului meu. Te iubesc de la pământ până la cer și înapoi, a scris Codruța. Artistul și-a sărbătorit ziua de naștere alături de câțiva prieteni, care i-au transmis gândurile lor sincere. Codruța și Valentin Sanfira formează unul dintre cele mai îndrăgite cupluri și mereu își țin la curent fanii cu momentele speciale din viața lor. În urmă cu ceva timp, cei doi au vorbit despre cum a început povestea lor de dragoste, dar și cum a decurs prima lor întâlnire. În ziua aia mi-am luat și carnetul. Veneam de la filmări și trebuia să ajung în emisiune. Noi ne-am cunoscut în septembrie, pe 20 parcă, și când veneam de la cântări noaptea îi scriam. La șaurma, la tine a fost cu de toate, la mine fără castraveți murați. Au trecut sărbătorile, noi ne-am tot văzut în timpul ăsta, ne-am întâlnit foarte des, m-am dus eu, am avut un eveniment la Iași, ne-am întâlnit și acolo, a mărturisit Valentin Sanfira. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.